să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Venit să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Thank you.
Hristos a înviat și bine ne regăsim la o nouă seară de împreună rugăciune. Să pornim atunci la rugăciune pentru că văd că ne auzim. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață, dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață, dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață, dăruindu-le. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeu nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta, auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni nici ei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcutu-mă să lăcuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri, mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi-am aminte de zilele cele de demult, cugetată la toate lucrurile Tale. La faptele mâinilor Tale m-am gândit. Tins-am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat.
Degrabă auzi-mă, Doamne, că a slăbit duhul meu, nu-ți întoarce fața ta de la mine ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă sau dimineața mila ta că la tine mi-e nădejdea, arată în cale pe care voi merge că la tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei că la tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia ta că tu ești Dumnezeul meu. Duhul tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății, pentru numele tău, Doamne, dorește în viață. Într-o dreptatea ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate, destărpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul tău. Dumnezeu este Domnul și s-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-au arătat nouă, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Către născătoare de Dumnezeu acum cu o sârdie să alergă noi păcătoși și smeriți și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului. Stăpân, ajută-ne milostivindu-te spre noi, grăbește că pierim. Sunt mulțimea păcatelor, nu-ntoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, icoană care har de veșa împărătesei maici, pe cei ce fierbinte dorin caută harul tău. Stăpână, păzește-i, slobozește din necazuri, pe cei ce aleargă la tine. Păzește și a ta turmă de toată primejdia, pe cei care cheamă mereu al tău acoperământ, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Nu vom tăcea, născătoare de Dumnezeu, pururea spune, puterile tale noi nevrednici, că de n-ai fi stat înainte rugându-te, cine ne-ar fi izbăvit pe noi dintr-o atâtea nevoi, sau cine ne-ar fi păzit până acum slobozi. Nu ne vom depărta de la tine, stăpână, că tu izbăvești pururea pe robite din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unii am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, fără de lege m-a zămisit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit cel nearătate și cele ascuse în înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă voi cu isop și mă voi curăți. Spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzul meu vei da bucurie și veselie bucuroase oasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce spun nu-l lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de legi căle tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de fi voi jertfă ți-aș fi dat, ardere de tot nu le-ai binevoit. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu, nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta, Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin nostru și ardere de tot. Atunci se vor pune pe altarul tău viței. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește, mântuiește-ne pe noi. De multe ispite fiind cuprinși către tine, Maică, cu nădejde ne îndreptăm, izbăvește-ne de grabă din necazuri cu mijlocirea ta sfântă, Pantanasa. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De patim și de diavol înconjurați, Maică prea curată, către tine noi alergăm. Mijlocește pentru turma ta cea mică, izbăvește-o de grabă, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ceea ce ai născut cu adevărat pe Mântuitorul Hristos, Marele Împărat, dăruiește-le de grabă vindecare celor ce aleargă la tine, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe toți cei bolnavi să-i învrednicești de tămăduire născătoare de Dumnezeu
și de sufletească alinare prin mijlocirea ta, Maică Pantanasa, preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Apărătoare, să te arăți izbăvitoare celor credincioși din multe primejdii ce pururi grozav ne copleșesc, căci ai putere de sus și grijă neadormită ca ceea ce ai născut pe Cerescul Împărat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Rugăciunea să o primești a robilor tăi smeriți, care necazuri și în boală cumplit se chinuiesc, ci mijlocește acum către Fiul tău Fecioară ca să ne mântuiască prin tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe cuvântul cel milostiv prea curată tu ai născut, izvor de milă bogată spre noi te-ai arătat, deci miluiește acum pe cei ce sunt în ispite și îi izbăvește de grabă, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, dumnezeiască comoara Duhului Celui Sfânt, te cunoaștem pe tine, curată născătoare de Dumnezeu. Și te rugăm neîncetat să mijlocești cu grăbire, ca de smintel să ne ferești, Maică Pantanasa. Mântuiește din primejdii pe robii tăi, pururea Fecioară, că toți după Dumnezeu la tine alergăm ca și către un zid folositor și fără desricare. Caută cu milostivire cu totul odată, spre necazul cel cumplit și răutatea trupului, și vindecă durerea sufletului meu. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pace, sănătate, mântuirea, cercetare, lăsarea și iertarea păcatelor, robilor lui Dumnezeu care sunt de față la această sfântă slujbă, pentru cei care din binecuvântate pricini nu s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor, să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne iubesc pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm să se păzească casa aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de nevălirea altor neam și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, lânșile înstertător să fie nouă, bunul și viitorul de oameni, Dumnezeu nostru, să depărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostiv fii nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre, și ne miluiește pe noi, că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ne acoperi mereu cu mila ta, Pantanasa, și ne mântuiești în bol și din primejdii, strigând ție mereu născătoare de Dumnezeu, Stăpână, izvoarele vindecării deschidele ca singura grabnic tămăduitoare. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Prea curată să ne auzi pe cei ce chemăm milostivirea ta, căci pe cel milostiv tu ai născut pe Mântuitorul nostru pururea. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pornirea celor ce ne urăsc și viclenia lor o preface, acum și dăruiește-ne, Fecioară, pace, ca una ce ne mântuiești, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, tămăduiește de grabă pe noi, nevrednicii robii tăi, din toată slăbiciunea, să izbăvești pe cei ce te cinstesc acum, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, nădejde și sprijine și al mântuirii nesticăcios liman, de toată boala să tămăduiești pe cei care te laudă, Pantanasa. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Viforul grozav al ispitelor m-a împresurat și mă tem, Fecioară, Maică cumplit, ci mântuire, dăruiește-mi tu, mântuitoarea mea. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Izbăvește acum din primejdie pe robii tăi, ceea care pe Mântuitorul ai născut, și mântuire dă celor care îți cer, Pantanasa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Focul patimii să-l stinge acum, Pantanasa.
cu răcoarea mijlocirilor tale, cea care, născută-i pe Hristos, lumina tuturor, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vindecă acum de cumplite boli pe credincioși și sănătate doreștele lor și cercetează-i cu rugăciunea ta, Pantanasa. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De moarte și de primejdii, scapă-ne pe cei ce alergăm cu credință la tine și a vrăjmașilor ură o pierde din urma ta cea curată, Pantanasa, rugându-te neîncetat ca ceea ce ai născut pe ziditor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Ocrotitoare grabnică, te știu acum și pururea liman de mântuire, de al ispitelor vifuri ne scapă și dezlegare greșalilor dă-ne acum, Maica lui Dumnezeu, scăparea celor deznădăjduiți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Zăcând acum în dureri și chinuri mari, nu aflu în trupul meu tămăduire, ci Tu, Fecioară, ce pe cuvântul născut ai, ridică-mă din răutatea durerilor, tămăduiește-mă acum și dăruiește-mi sănătate, Pantanasa. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, de rele, pe cei care te cântă slobozești, căci singură ești pricină de mântuire. Deci cu dorire că de Maică la tine și dezlegare ispitelor dobândim, ne izbăvește dar acum de primejdii și chinuri, Pantanasa. Mântuiește din primejdii pe robii tăi, pururea Fecioară, că toți după Dumnezeu la tine alergăm ca și către un zid folositor și fără de stricare. Curată, ce prin cuvânt pe cuvântul în chip de taină la sfârșitul vremilor născut ai, înduplecă-l ca ceea ce ai îndrăzneală de Maică. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetare, lăsare și iertare păcatelor robilor tăi, care sunt de față la această sfântă slujbă, pentru cei care din binecuvântate pricini nu s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au poruncit nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne iubesc pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm să se păzească casa aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesnetător să fie bunul și iubitor de oameni Dumnezeu nostru, să îndepărteze, să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și... Milostiv fii nouă, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A credincioșilor singură pricină de mântuire și mijlocitoare neadormită către Dumnezeu, nu trece cu vederea glasurile celor bolnavi care te cheamă, cine izbăvește ca o milostivă din necazurile noastre pe cei care cu credință te rugăm, grăbește tămăduirea și mântuiește din primejdii, cea care purul ocrotești prea curată, pe cei care te laudă. Pomeni voi numele tău întru tot neamul și neamul. Pomeni voi numele tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, fică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău și va dori împăratul frumusețea ta. Pomeni voi numele tău întru tot neamul și neamul. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, cel de răspundul apostol și evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție!
Să luăm aminte, în vremea ce a intrat Iisus într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Și aceasta avea o soră ce se numea Maria, care șezând jos lângă picioarele lui asculta cuvintele lui. Marta însă se silea să facă o spățmare și apropiindu-se a zis, Doamne, nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc. Spune-i doar ca să-mi ajute. Dar Iisus răspunzând i-a zis, Marto, Marto, te silești și te îngrijești de multe, dar un singur lucru trebuie. Maria însă și-a ales partea cea bună care nu se va lua de la ea. Iar când zicea dânsul acestea, femeie din popor, ridicându-și glasul, a zis către dânsul, fericite este pântecele care te-a purtat și sânila care ai subt. Dar Iisus a răspuns, așa este, dar fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păzesc pe el. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, cuvinte, Duhule, trăime, în unime, curățește mulțimea greșelilor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeu, după mare mila ta și pe mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legile mele. Dă-ne nouă robilor prin purtare de grijă milele tale în dar și de moarte scapă-ne prin mijlocirea ta, căci nouă ni l-ai născut pe Hristos, Dumnezeu, și de moarte izbăvit-o ne-ai. De aceea te rugăm, vindecă pe robii tăi bolnavi și lasă de păcatele. Cu a ta îndrăzneală de maică, scapă de primejdii și mântuiește pe cei ce strigă într-adevăr, bucură-te mângâierea celor necăjiți, căci cu tine este Dumnezeu. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Mai puternic ca soarele strălucești fecioară acum prin icoana ta, ne mântuiești din chinuri prin purtare de grijă, Maica Mântuitorului, de aceea curată te binecuvântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Născătoare de Dumnezeu, cei ce te cinstesc pe tine pururi, se mântuiesc și izbăvești din chinuri și din toată slăbiciunea pe cei ce cu credință grăiesc acum. Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Icoanei tale sfinte ne închinăm cu toții, Maică Pantanasa, și lăudăm de-a pururi pe cel născut din tine, preacurată fecioară, scăparea mea. Tu ești izvor de minune celor ce te cinstesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu îndrăzneală de maică dăruiești vindecare trupească, Pantanasa, și pace sufletească celor ce ți se închină și de robii tăi pururea te îngrijești, că pe Hristos împăratul nouă ni l-ai născut. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. A tot împărăteasa și a ta maică te roagă, n-o trece acum Hristoase cu vederea ca să te cântăm, împărate întotdeauna. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tămăduire celor bolnavi dăruiește, care te cheamă cu credință fecioară și îl binecuvintează pe cel născut din tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. A ta icoană mir de minuni izvorăște, că cel pe care l-ai născut fecioară maică este mirul lumii, dumnezeiescul mire. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică fecioară de al ispitelor vifor și de a vrăjmașilor ură ne scapă și mântuiește pe cei care te cântă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. A mântuirii noastre, pricină fecioară, a creștinescului neam te numim acum, căci tu născut ai curată pe al nostru mântuitor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Nu trece cu vederea lacrimile mele, căci tu, fecioară, prin naștere ai zdrobit boldul năpraznic al morții, ca fiind plină de dar. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tu, vas al bucuriei, ca aceea ce născut ai bucuria cea sfântă de săvârșit, alungă prin rugăciune tristețea tuturor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Pe cei care aleargă cu dragoste la tine îi mântuiește, fecioară, și acoperă, căci pe Hristos tu născut ai mântuirea tuturor.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Lumina feței tale să mă izbăvească de întunericul cumplit al păcatelor, căci Tu, născută-i Fecioară, lumina tuturor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De bol și de durere, de toată slăbiciunea și de cumplitele chinuri, îi scap acum pe cei ce aleargă, Fecioară, la ajutorul Tău. Rednic este cu adevărat să te fericim pe tine, Născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat Născătoare de Dumnezeu te mărim. Mai presus de cele pământești și mult mai curată decât toate cele cerești, ești împărăteasă, că în pântă ce primit ai mai presus de fire focul dumnezeiesc. Maica împăratului ceresc te cinstim cu toții Născătoare de Dumnezeu, căci tu prea curata tot împărăteasă întreci orice făptură a ziditorului. Cercetează acum al meu necaz, vezi-mi slăbiciunea Născătoare de Dumnezeu, vezi-mi tu, Fecioară, durerea cea din suflet și de păcate, Maică să mă slobozești. Luminează în gândul întunecat tu, Maica Luminii, mai înainte de a mă afla cumplitul ceas al morții și îngerii din ceruri în foc a mă trimite, Maică Pantanasa. Cu toate oștile îngerești, cu Botezătorul și Apostolii lui Hristos, cu toți Sfinții, Maică, de Dumnezeu Născătoare, neîncetate roagă să ne mântuiască pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele de la nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu începe noi în ispită, cine izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Icoană care hare verzi și a împărătesei Maici pe cei ce ferbinte dorind caută harul Tău, Stăpână, păzește, slobozește de necazul pe cei ce aleargă la Tine, păzește și a Ta turmă de toată primejdia pe cei care cheamă mereu al Tău acoperământ. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor Tăi, care sunt de față la această sfântă slujbă, pentru cei care din binecuvântate pricini nu s-au întâmplat aici, pentru cei ce ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru dânsii, pentru cei ce ne urăsc pe noi și pentru cei care ne iubesc pe noi, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doctorul sufletelor și a trupurilor, cu milință și cu zdrobire de inimă cădem către Tine și suspinând strigăm Ție, vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor robilor Tăi ce se află în suferință și ca un bun iartă-le toată greșeala cea de voie și cea fără de voie și de grabă ridică-i din patul durerii. Ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm să se păzească casa aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de nevălirea altor neamuri și de războiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, blând și lesnertător să fie bunul și iubitorul de oameni Dumnezeu nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră,
să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă, care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostivi-ne, Stăpâne, pentru păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești. Și ce slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pe toți care scapă cu credință către mâna ta cea tare, prea bună tu îi păzești, căci pe alta nu avem păcătoși către Hristos în primejdii și necaz, ca mijlocitoare, cei ce suntem încărcați de multe nelegiuiri, Maica Dumnezeului nostru, către tine cădem acum, scapă din toată nevoia pe robii tăi. Stăpână, primește rugăciunile noastre și ne izbăvește din toată nevoia și necazul. Toată nădejdea spre tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub sfânt, acoperământul tău. În cerul a strigat, cele pline de dar, bucură-te, Fecioară curată, și iarăși zic, bucură-te, că Fiul tău a înviat a treia zi, a treia zi din mormânt, și pe morți a ridicat. Veseliți-vă, noroadelor! Luminează-te, luminează-te, noule Ierusalime, căci slava, slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă, saltă acum, acum, și te bucură, Sioane, iar tu curată, născătoare de Dumnezeu, veselește-te într-unvierea, într-unvierea celui născut al tău. Nepătată, neîntinată, nestricată, fără prihană, curată, Fecioară, al lui Dumnezeu mireasă, Stăpână, care pe Dumnezeu cuvântul cu oamenii prin preaslăvită nașterea ta l-ai unit și firea cea lepădată a neamului nostru cu cele cerești ai împreunat-o, ceea ce singură nădejde a celor fără de nădejde și celor biruiți ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare. Nu te scârbi de mine, cel păcătos și întinat, care cu urâte gânduri și cu cuvinte și cu fapte, pe mine de tot netrednic m-am făcut și prin leinea dulceților vieții cu voia rob m-am făcut, ci ca ceea ce ești Maica iubitorului de oameni, Dumnezeu. Cu iubirea de oameni milostivește-te spre mine, păcătosul și întinatul, și primește rugăciunea mea ce se aduce ție din buze necurate, iar pe Fiul tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăznirea ta ca o maică cuprinzând, roagă-L să-mi deschidă și mie milostivirile cele iubitoare de oameni ale bunătății sale, și trecând greșelile mele cele nenumărate, să mă întoarcă la pocăință și lucrător poruncilor sale, iscusiți să mă arate. Și fii lângă mine pururea ca o milostivă, milosârdă și iubitoare de bine, într-o această viață de acum caldă, folositoare și ajutătoare, năvălirile potrivnicilor oprindu-le și la pocăință îndreptându-mă. Și în vremea ieșirii mele, ticălosul meu suflet păzindu-l și întunecatele chipuri ale vicleinilor diavol departe de aceasta izgonindu-le. Și în ziua înfricoșătoare judecăți de munca cea veșnică izbăvindu-mă și slavei cele negrăite
ale Fiului Tău și Dumnezeului nostru moștenitor pe mine arătându-mă, pe care să o și dobândesc stăpâna mea preasfântă de Dumnezeu născătoarea, prin mijlocirea și sprijinul Tău. Cu harul și cu iubire de oameni a unii a născut Fiului Tău, a Domnului și Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, căruia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea împreună cu Cel fără de început al lui Părinte și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Duhului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și ne dă nouă, Stăpâne, celor ce mergem spre somn, odihnă trupului și sufletului și ne păzește pe noi de întunecatul somn al păcatului și de toată întunecata și cea de noapte patima dulceții. Contenește întărătările patimilor, stinge săgețile vicleanului cele aprinse, cele pornite asupra noastră cu vicleșug. Zburdările trupului nostru le potolește și tot gândul nostru cel pământesc și trupesc adoarme-l. Și ne dăruiește nouă, Dumnezeule, minte deșteaptă, cuget curat, inimă trează, somn ușor și de toată înălucirea satanei nestrămutat. Scoală-ne pe noi în vremea rugăciunii, întăriți într-o poruncile tale, și pomenirea judecăților tale într-o noi nestricată, având-o cuvântare de slavă ta în toată noapte, ne dăruiește ca să cântăm și să binecuvântăm și să slăvim prea cinstitul și prea cuvințatul tău nume, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preslăvită pururea Fecioară binecuvântată, de Dumnezeu născătoare, du rugăciunea noastră la Fiul Tău și Dumnezeu nostru și cere să mântuiască prin Tine sufletele noastre. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Duhul Sfânt, treime sfântă, slavă Ție! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea Ta. Sfinte Părinte Nichifor, iată că spaima, panica și cumplita frică de moarte mă încolțește, tulburându-mi sufletul și trupul. Nimic din cele ale lumii nu mai are putere să-mi aducă liniște și să facă să înceteze învolburarea și vacarmul lăuntric. De aceea vine înaintea Ta, aflând că pe Tine Te-a dăruit Dumnezeu ca ocrotitor și izbăvitor în vremea acestei boli. Miluiește și tămăduiește neputința mea lăuntrică și slobozește-mă din puterea noianului de gânduri și îngrijorări, căci am înălțat prin frică Babilonul lor, socotind că Dumnezeu nu mai poartă grijă de lume și de fiecare om în parte. Învață-mă a aduce înaintea Domnului tot ce trăiesc lăuntric, ca astfel să nu mă mai ascund în cotloanele cele întunecate ale depărtării de Dumnezeu. Și fie ca făcând astfel să mi se lumineze cu lumina cunoștinței și sufletul și trupul spre însănătoșire de plină, dar și spre încredințare că Domnul Hristos veșnic mă iubește, nemărginit mai mult decât o voi putea face eu vreodată. Amin. Cuvioase Părinte Nichifor, Tu ai trecut prin cumplita boală a leprei, iar prin răbdarea și mulțumirea Ta către Domnul, Te-ai umplut de lumina dumnezeiască și Te-ai făcut asemenea sfinților mucenici. Curățește-mă și pe mine de lepra împătimirilor după ce le pământești, ca izbăvindu-se sufletul din îndulcirea cereasă să izbăvească de duhoarea stricăciunii și a deznădejdii pe care am lucrat-o în fiecare zi a mea, socotindu-L pe Dumnezeu a fi undeva departe și indiferent. Ajută-mă ca măcar acum să-L văd
înțelegându-i cuvintele, ca astfel să mă găsesc pe mine însumi cel care n-am încetat să mă risipesc în mulțime de deșertăciuni și lucruri de nimic. Pune în mine putere ca să izbândesc în adâncirea lăuntrică și schimbarea cea bună a minții și astfel cu dragoste și cu recunoștință să-mi încredințez de plin viața în mâinile Domnului, săvârșind aceasta în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Sfinte Părinte Nichifor, cu privirea ta cea milostivă cuprinzându-ne, acoperă-ne pe toți cu darul preasfântului Duh și sădește în sufletele noastre sămânța cea sfântă a dragostei jertfelnice pentru aproapele nostru. Risipește urăciunea răcelii sufletești celei pline de egoism, ca luminându-ne cu binecuvântata mărinimie sufletească să-i purtăm pe toți în îmbrățișarea noastră lăuntrică și cu rugăciune să primim suspinele și durerile tuturor celor care se află în boală ori în grea mâhnire. Ajută-ne ca nu cumva cu molima fricii și a patimilor noastre întunecate să îmbolnăvim pe cei care din dragoste pentru aproapele îl slujesc cu jertfelnicie, iar lor tuturor dăruiește-le putere și înțelepciune ca prin tot ceea ce vor săvârși să le strălucească în inimi dragostea lui Dumnezeu pentru om. Încă te rugăm, Sfinte Nichifor, primește și mijlocește și pentru toți cei care, prin această boală, se înfățișează înaintea lui Dumnezeu, trecând în veacul cel neclătinat și nepieritor. Amin. Hristos a înviat din morți cu moarte, prin moarte călcând celor de morminte viață, dăruind, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, binecuvintează. Hristos a înviat din morți cu moarte, prin moarte călcând celor de morminte viață, dăruind, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile prea curate, Maicii sale, cu ale Sfinților, măriților și în tot lăudaților apostoli și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Hristos a înviat, dragii mei. Iată, ne aflăm în a doua zi a Sfintelor Paști și dacă aseară v-am lăsat în pace, nu v-am mai chemat la împreună rugăciune, am lăsat ca să vă bucurați de sărbătoarea învierii Domnului nostru Iisus Hristos. Iată, de luni am început din nou să facem această frumoasă rugăciune împreună de fiecare zi. Mâine dimineață, pentru că suntem în a treia zi a Sfintelor Paști, vom săvârși Sfânta Liturghie, chiar dacă pe YouTube e trecut ca și program rugăciune în direct de la ora 7:50, este vorba de Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie de dimineață, pentru că nu putem face mai târziu, neavând cu cine săvârși Sfânta Liturghie. Urmând ca apoi joi, așa cum v-am trimis, să facem din nou liturghie dimineață, da, tot de la ora 8:10 o să începem, pentru că joi este sărbătoare mare, îl sărbătorim pe Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință. Urmând ca vineri același lucru să se întâmple prin mila Domnului și sperăm să fim sănătoși și să putem să ne rugăm din nou împreună. Tot dimineața de la 8:10 vom face Sfânta Liturghie pentru ziua de vineri în săptămâna luminată, când creștinii ortodoxi pomenesc izvorul tămăduirii. Bineînțeles, nu uităm că în fiecare seară revenim la rugăciune, începând cu ora 8, și fiecare, după dragoste, după cum poate, să vină și să se roage împreună cu noi seara. Și nu uitați și ziua, în fiecare oră,
Să zicem de trei ori Tatăl nostru și Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-mă pe mine păcătosul și lumea ta. Nu știu dacă ați reușit să vă țineți de programul acesta de a zice în fiecare zi, de câte trei ori, în fiecare oră, Tatăl nostru și rugăciunea cealaltă, dar încercați să ziceți ca să vă stabiliți un program astfel încât să vă țineți de el. Domnul Sfânt să vă ocrotească. Vă îmbrățișez cu pe toți cu drag și dor în același timp de a ne vedea și de a ne ruga împreună în casa Domnului, nu la casele noastre, pentru a putea din nou să veniți, să vă spovediți și să vă împărtășiți cu trupul și sângele Domnului. Știu că și vă înțeleg suferința pe care o aveți marea majoritate dintre dumneavoastră, aceea de a neputințe de a fi în biserică, de a ne ruga împreună și mai ales de a neputințe de a vă spovedi și mai ales de a vă împărtăși cu trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos. Domnul să vă întărească, Domnul să vă ocrotească, Domnul să vă povățuiască pe toți pe cărarea mântuirii sufletelor dumneavoastră. Amin. Hristos a înviat.